Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. De data asta voi juca cu... Băi, vrei să te joci cu mine? Da. Apu, de salut la toți. Aud tot. El mănâncam un pâine cu mine. Bun. Deci nu vă fac poftă. Am așa spune pe serverul meu se conectează. Nu merge? Asta pe măș. Azi am vrut să vă arăt cum... nu e asta. Să vreau să leagă mășini și Marius. Ia uitați. Iau scheletul ăsta. Hai să trecă, Marius. Vrei să răi niște câini? Da. Ia uite la mine. Nu, gata. Uite la mine, urcă la mine. Stai așa, stai pe loc, lasă. Ia uite un câine. Ia uite în față acolo. Care faci să-i punem un os, să-ți plac? Osul, unde osul e așa? Dă să facem tame? Hai! Aha. Bada. A. Bada, la păcăie. S-o dus câinei? Da. Ei, dar tu stai pe loc. Le trebuie să-i sapi, chiar nu știu ce e bine. Opa. Wow. Și gliceală. Hai, mergi tot înainte, sari. Uite, m-am rupt. Nu, sari. Sari asta. Unde e? Marius, Ce? unde ești tu? Aici. Uite, eu te luăm să duce. Stai pe loc! Așteaptă-mă! Marius! Ăla dânsul în sus. Oh! Și viteză ți-ai luat. Am și fac un câine. Dar să puteți, cred că știți, care vă uitați la videoele mele de Minecraft, voi sunteți pro, voi. Eu încă sunt începător. Și... Ia, stai că bade să faci un câine. Care o să-l cheme... Troll. Îl luăm pe troll înapoi. Aici troll. Tu unde ești? Marius? Tu unde ești, Marius? Ce ar dispari? Unde e? Tu unde ești, Marius? Dar cum? Wow! Unde mai e? Da. Mai vrei? Da, mai dă. Las că am dacă te găsesc. Haidem troll după Marius să-l cătăm. Tu ești, Marius? Am fac un video cu Marius. Ia, mana. Să mai dau pâine ție? Da. Hai lucșoară, iei de la bădica lucșoară. Nu mai vei pise. Oh! Troll, caută-l pe Marius. Ia-te-l! Stai pe loc! Hei! Nu fugi de mine! Ia, ui, tu! Așteaptă-mă să-mi pun niște armurică. Tare îmi place armură de iron, dar să-mi pun o armură de... Cum nu-i place armură de diamond? Frumos. Ia uite, mai și eu cum îs. Ia uite.
Opa. Ia uite o frumos. Era un moment ăla? Ia uite. Am uitat. De o lecție. Toată mana. Noi îți face lag de pauză, mănâncă lag diferent. Îmi place tare skin-ul. Să scotem armura. Tuți. Vrei? Nu. M-ar să acolo ceva faci. Da. Frumosul. Moșu. Spun frumoasă ta? Tuți. Ce e să dușim? A, mai așteaptă-mă! Nu, el vom face un video de prosteală că... O, m-a ajuns cu... Stai bă, pe locul. M-a ajuns mai filmăm încă un minut sau două, bine, și vom încheia. Ok, Mars? Tu cam mult ai stat azi în telefon. Ai vreo oră. Ai vreo 3 ore. Unde mi-e troll? Unde-i câinele? E tu, Bobo. Aici. Unde ești? Să-l găsim. Gata, ești? Alea, bata. Ia, pune și leac de lavă. O, Mihai, tot mi se pare că o găsit așa ceva. Am un prieten. Da. Hai, nu. Acum nu, dar el mi se pare că o găsit. Nu place asta. Îmi place cu... Da. Și noi vă zicem la revedere pe curând. La revedere. Da, pe curând.